Mulțumim frumos. Da? Să înțeleg că sunteți de acord, da? Da. Ok, deci, repet, dă de fotbal. Complet. Echipament complet de fotbal. Mulțumim frumos. O să ia legătura un reprezentant al firmei cu dumneavoastră. Charmail. Deci firma Charmail, o firmă care văd că nici nu s-a deschis și deja este sus, nu? Face sponsorizări, da. Da. Haideți cu o ultimă întrebare, te rog frumos, pentru domnul Michi. Ce planuri de viitor ai pentru Ianis Fotbal Club? Am în plan așa, anul viitor plănuiesc să fac o echipă de Senior League. E ultimul step la semi-pro, la fotbal semi-profesionist. Și din cauza că am jucători chiar foarte, foarte buni sezonul acesta. Ne bucurăm să auzim asta. Și în cel mai curând posibil vom avea și Academia. Anul acesta. Adică anul acesta. Academia de Copii. Da. Academia de copii. Da. Vrei să ne spui câte ceva despre? Pot să-mi aduc și eu băiatul și cred că și Leo are băiatul. Da? Da. Ia zi-ne câte ceva despre. Da, momentan aștept să-mi iasă actele. Ok. A durat din cauza pandemiei. Da, multe au durat din cauza pandemiei și au fost încetinite. Și așteptăm și leisure center-urile, centrurile sportive să redeschidă. Momentan în Leicester sunt doar 2 centruri sportive care sunt deschise, 3 centruri sportive care sunt deschise. Ok. Și momentan sunt puțin cam departe față de noi. Da, adică ce vrei să spui? Eu aș dori vă deplasați cu mașinile potrivite. Și pentru antrenamente și pentru copii aș dori undeva local, zona Narborough. Ceva lângă Jaguar, e o bază sportivă foarte, foarte, foarte ok. Acum am făcut Aylstone? Riverside. Ok, hai că poate prin intermediul comunității românilor din Leicester, poate găsim o portiță acolo. Ce zici? Ar fi ok, cred. Pentru că sezonul viitor, când voi avea echipă de Senior League, sunt undeva high standard și ar trebui să găsesc un teren. Ar trebui să găsesc un teren foarte, foarte ok, cu nocturnă, cu terenul să fie împrejmuit, că nu avem voie, cu instalație de nocturnă. Cabine, dușuri, sunt multe cerințe care trebuie să le îndeplinim la nivelul de Senior League. Da, știu, știi, e totuși o echipă de fotbal, știi? Adică atunci o să aveți nevoie de un sponsor puternic. Puternic. Asta zic și eu, e totuși o echipă de fotbal. O echipă de fotbal, nu prea cred eu că a ajuns Becali pe aici. Nu? Ok. Ce zici, dacă tot ești aici, ne ajungi și pe noi să facem 2 concursuri? Da. Ne ajungi, da? Cea mai mare plăcere. Ok. Haideți că dăm drumul la concurs. Eu o să vă spun numărul de telefon la care dumneavoastră trebuie să ne dați răspunsul. Numărul acesta este 07 45 911 98 38. Deci 07 45 91 98 38. Răspunsul dumneavoastră trebuie să fie cel corect și trebuie să fie însoțit de numele real, nu? Da, numele real, da. Ok, hai, îi dăm drumul la concurs? Da, bineînțeles. Păi, cine spune? Hai, lasă-l pe el să zică întrebarea și tu preiei... Spune tu întrebarea, da. Cea mai simplă întrebare. Ia zile, simplă pentru tine, poate ne dai offside. Nu, toți suntem din Leicester, că scorul dintre Manchester City și Leicester City. Când anume? Duminica. De duminica trecută, scorul dintre... Da, duminica trecută. Adică acum 2 zile. Da. Acum 2 zile, scorul dintre Manchester City și Leicester City. Echipa noastră, din orașul nostru, da. Da. Așteptăm răspunsul dumneavoastră la 0745 911 9838. Avem deja un răspuns. Da? Da. Și acesta este Ionuț Dragoș, poale lungi, și scorul este 2-5. Da. Ok. Spuneți dumneavoastră ce a câștigat și de la cine.
De la Mr. G, 30 de pounds. Da? 30 de pounds. Da. Felicitări. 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 Ok? Haideți cum că mai mergem încă o dată, mai zi-mi o dată, te rog frumos, numele câștigătorului, da? Ionuț și, mai cum? Nu-l mai găsești, știu, vin întrebările una după alta, știu, vin mesajele una după alta, unul după altul și se pierde primul mesaj. Dar noi le avem contorizate și putem vedea exact când a venit primul, mai ales dacă... Ionuț Poale Lungi. Ionuț Poale Lungi. Ok. Domnul Ionuț Poale Lungi a câștigat, în urma întrebării noastre, de la Mr. G, 30 de lire. Ok. Mai mergem cu încă un concurs? Ce zici? Cea mai mare plăcere. Da? Vă ajut. E frumos, nu? Da. Ia, mă, că mișto. Ok. Hai să vă zic. Sponsorul nostru, Alexandra Mihaela Buruiană, oferă 2 uleiuri organice, 100%, și anume lavandă și lămâie. Tot ceea ce trebuie să faceți este să răspundeți corect la următoarea întrebare, însoțit de... să trimiteți mesaj însoțit de numele dumneavoastră real. Numărul de telefon pentru concursuri este 07